Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. Mult a fost, puțin mai este, până când aleșii locali își vor prelua cu totul atribuțiile, pentru că dumneavoastră, cei care ne urmăriți și pe noi, dar și activitatea politicienilor și oamenilor din administrație, le urmăriți activitatea îndeaproape, i-ați votat, i-ați ales pentru a vă reprezenta. Astăzi discutăm despre DEVA, despre reședința de județ, cu bune, cu rele, cu provocări, pentru că, așa cum bine știți, și pe parcursul acestui an noi am tot discutat despre, și despre probleme și despre soluțiile cu care, iată, cei aleși vin pentru a vă aduce cumva în atenția dumneavoastră și lucrurile care pot fi mai bune pentru fiecare dintre noi. Și până la urmă, cred că asta ne dorim cu toții, să avem și o parte de contribuție noi, cetățenii, pentru că este important să contribuim dacă suntem și lăsați să facem acest lucru, bineînțeles, dacă suntem ascultați și dacă ideile noastre pot fi puse și în practică, de ce nu? Pentru acest lucru avem nevoie de o administrație locală care să aplece urechea asupra ceea ce spunem fiecare dintre noi. Dacă va fi sau nu așa în următorul mandat, în următorii 4 ani, vom vedea cu siguranță, atunci va fi momentul când vom trage linie. Dar până când vom trage linie, trebuie să vedem care sunt direcțiile în care următoarea administrație locală, care în câteva săptămâni își va prelua toate atribuțiile, își dorește să le definitiveze, să spunem. Astăzi, alături de mine, în platoul emisiunii noastre, se află domnul Lucian Rus, primarul ales al municipiului Deva. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, mulțumesc frumos pentru invitație! Cu drag și cred că de venit sunt cumva și cei care vă așteaptă de fiecare dată să veniți aici acasă, la Deva, pentru că dumneavoastră v-ați petrecut în ultimii ani mare parte din timp la București, prin prisma funcției pe care încă, nu? Corect, încă o mai aveți, acea de secretar de stat. Și cred că asta vine cumva, sau ar trebui să vină și cu un avantaj în ceea ce o să urmeze pentru dumneavoastră, în calitate de primar al municipiului Deva, dar o să discutăm astăzi și dacă vă va ajuta sau nu această experiență pe care ați avut-o la București în următorii 4 ani. Și pentru început, cred că ar fi bine să vedem cum sunteți dumneavoastră în primul rând, pentru că a fost o vară destul de agitată, inclusiv pentru dumneavoastră și pentru cetățeni poate mai puțin, pentru că e multă agitație atunci, înainte de alegeri, în campania electorală, iar mai apoi lucrurile par să se mai liniștească. Așadar, cu forțe proaspete? Aproximativ, da. Ne reîncărcăm cu toții ca echipă și încercăm să fim pregătiți pentru momentul preluării, într-adevăr. Și nici vara n-a fost o vară chiar foarte liniștită. După campania electorală, întorcându-mă la minister, încercând să-mi termin proiectele pe care le-am început și ca dovadă avem acum Femeia Antreprenor, Startup Nation, programe pe care am vrut neapărat să le termin, să le pun în implementare, pentru că sunt importante pentru țară. Am încercat să-mi pregătesc un pic lucrurile, astfel încât în 2-3 săptămâni să fiu pregătit pentru preluarea mandatului, atât eu cât și întreaga echipă pe care o am alături de mine, cu care în fața alegătorilor ne-am prezentat și cărora le mulțumim pentru încredere și să dovedim de acum încolo, așa cum îmi place să spun de fiecare dată când mă întâlnesc cu devenii pe stradă și își pun speranțele în noi, până acum au fost campanii, au fost discuții, de acum încolo trebuie să fie vremea faptelor, a lucrurilor concrete, a lucrurilor care cu adevărat să fie în beneficiu devenilor. Cu siguranță toți devenii așteaptă să vadă cum veți aborda tot ceea ce ține de administrația locală a municipiului Deva, pentru că cel puțin din ce reiese și din discuțiile pe care le au și devenii și cei din Consiliul Local Deva, problemele par a fi destul de multe la nivelul reședinței de județ. Probabil că și mai multe din ce știm în momentul de față. Doar așa, din afară, peste 3 săptămâni, odată cu preluarea, va fi o perioadă în care să și vedem exact starea
problemele, cum putem să intrăm în ele ca să putem să le rezolvăm. De asemenea, noi ne-am pregătit oricum din timp și cum am promis ca din prima zi să venim cu o strategie și cu o gândire coerentă pentru DEVA, așa vreau să și facem. Ați pentru avut timp în această perioadă, în aceste câteva luni, a trebuit să fac timp. A trebuit să fac timp. O strategie sau poate chiar mai multe strategii pentru exact. DEVA și Deveni și veniți în fața lor cu lucruri concrete acum sau e nevoie să mai treacă puțin timp după ce vă veți instala în această funcție pentru a vedea exact cum stau lucrurile. Oamenii cumva cred că în această perioadă dumneavoastră ați avut timp să analizați toate lucrurile, să vedeți de unde plecați, care sunt problemele, care sunt soluțiile la unele dintre problemele pe care le avem. Categoric, în această perioadă, chiar dacă am mai mers la București și mi-am exercitat funcția pe care o ocup în momentul de față, am alocat destul de mult timp și pentru DEVA, astfel încât să studiez probleme, să vedem împreună cu colegii mei, împreună cu colegii din ministere, să găsim soluții pentru problemele pe care le cunoaștem în momentul de față de la DEV. Cu siguranță că mai sunt și alte probleme, sunt multe lucruri pe care va trebui să le vedem din momentul preluării. Va fi cumva un mixt, așa cum ați spus dumneavoastră, și un program pe care știm pe primele 10 zile, primele 30 de zile, primele 90 de zile, cam ce avem de făcut și cu siguranță să vedem și celelalte probleme, poate de care nu știm sau să vedem statusul lor, la cele care le știm, să vedem cu adevărat cum putem să găsim soluții pentru aceste probleme. Adică venim cu două componente corecte, zic eu, astfel încât să putem să fim cât mai aplicați și cât mai direcționați spre a rezolva problemele locuitorilor din municipiul DEVA. Să înțeleg că ați avut și acces la mai multe informații din interiorul primăriei, ați Am solicitat avut. Poate anumite documente pentru a fi cumva pregătit când veți cu prelua siguranță mandatul. Am avut mai două discuții mai ample, să spun așa, cu cei din primărie, referitor la stadiul proiectelor europene, la stadiul probleme care sunt acolo, cum pot să-i ajut în momentul de față din minister. Având ministerele aproape, colegii mei din celelalte ministere, ne-am întâlnit, am discutat și am încercat să vedem ce soluții putem găsi la problema existente. Mai mult decât atât. Cu actualul primar al DP, cu domnul Oancea? Cu actualul primar nu ne-am întâlnit, nici nu am vorbit de cred că din precampanie n-am mai discutat cu el, dar am discutat cu directorii, am discutat cu administratorul public, am discutat cu tot ceea ce înseamnă partea de decizie, ca să spun așa, astfel încât să putem să știm unde putem să ajutăm până în momentul preluării, pentru că teoretic nu am avut și nu avem în momentul de față nicio competență, nicio putere, ca să spun așa. Dar e cumva mai bine dacă vă puteți face temele cât de cât înainte să știți de unde porniți. Așa am promis din perioada campaniei electorale și e un lucru normal, cred că, să avem această comunicare și această discuție, pentru că preluarea mandatului va fi spre sfârșitul de an. Spre sfârșitul de an, când proiectele ar trebui să se apropie de finalizare sau începe partea de etapizare a lor sau putem discuta de partea bugetară sau sunt atât de multe lucruri care până la urmă e destul de strânsă perioada, ca să spun așa, până la sfârșitul anului și deciziile trebuie luate. De aceea am apreciat deschiderea și faptul că au fost comunicativi. Eu mi-am arătat de asemenea disponibilitatea de a putea să discutăm și să stăm la aceeași masă. Nu tot timpul, pentru că de luni până vineri, după cum știți probabil, sunt la București, dar și de acolo am încercat să găsesc soluții, să vin cu idei, să văd bune practici din partea altor primari din țară care să ne arate cum au făcut ei soluțiile mai bune. Adică suntem deschiși ca echipă să învățăm și mai mult decât atât să ne punem toată energia pentru DEVA. În ultimii ani s-a vorbit foarte mult în municipiul DEVA despre o sumedenie de proiecte pe fonduri europene, zeci, poate chiar sute de milioane de euro care sunt atrase aici în DEVA. Unii dintre deveni se întreabă însă unde sunt acești bani, în ce se reflectă toate aceste proiecte pe fonduri europene, pentru că am avut și avem această pistă pentru biciclete, mult dezbătută pistă, care conform specialiștilor nu ar fi tocmai în regulă din foarte multe puncte de vedere. Mai sunt unele proiecte care fie nu au fost începute, fie au fost demarate, însă stadiul lor nu este nici pe departe de a fi finalizat. Așadar, sunt probleme cu aceste fonduri, bani pe care i-am primit de la Uniunea Europeană, dar poate nu au fost foarte bine gestionați?
ce se va întâmpla? Există riscuri din acest punct de vedere, poate de a pierde fonduri europene din cauza proastei gestionări a acestor proiecte? Da, din primele discuții pe care le-am avut, v-am spus, au fost două discuții mai aplicate, ca să spun așa, într-adevăr sunt situații exact de genul acesta, cum spuneți dumneavoastră. Sunt proiecte care n-au început, sunt proiecte deci care nu au parte de cofinanțare, bugetul DVI nepermițând în momentul de față cofinanțarea. Sunt proiecte care au fost începute și au un deadline de finalizare foarte strâns, un status al proiectelor. Avem discutate pe fiecare din ele în parte, unele cu riscuri mai mari, unele cu riscuri mai mici, altele care, de exemplu, n-au fost fazate și va trebui ori să renunțăm la ele, ori să le facem din banii municipalității. Sunt, într-adevăr, undeva parcă la 14 milioane de euro, dacă mi-aduc bine aminte, proiectele care n-au fost fazate și care, până la urmă, va trebui să vedem, să luăm o decizie ce vom face cu ele. Și timpul nu este chiar prietenul nostru, nu e de partea noastră. Dar cumva va trebui să o hotărâm împreună ca să discutăm problemele corect, concret și să vedem cum putem să le ducem la bun sfârșit dacă putem, dacă nu, să vedem ce facem cu ele. Dacă nu vor fi duse la bun sfârșit nici măcar în fază de în acea etapă de fazare a unor proiecte, pentru că există și deja cred că s-a întâmplat sunt, cu unele dintre proiecte da, sunt. Acest lucru. Pentru acestea va trebui să le dăm riscul ca devenii să fie împovărați și să fie necesar o returnare a acestor fonduri. Riscul este mare la câteva proiecte, într-adevăr, că să putem să dăm bani înapoi. Toată plățile care au fost făcute să fie susținute din bugetul local. Bani care sunt în conturi, bani care nu mai sunt bani, în conturi? O parte din ei fiind plătiți către lucrările deja începute, dar nefiind fazate, pentru că nu se încadrează în termenele de finalizare și pierdând finanțarea, dar să vedem dacă sperăm să nu ajungem în situația asta, dacă se pierde finanțarea, atunci va trebui tot ce s-a plătit până acum de către fonduri europene de ADR sau PNR sau așa mai departe, să fie plătite din bugetul primăriei. Asta este problema la care lucrăm acum și încercăm să găsim soluția potrivită astfel încât aceste proiecte să continue și să fie plătite în continuare pe bani europeni, să nu fie nevoie să le plătim din bugetul local, pentru că ar însemna o împărăvărare foarte mare pentru bugetul local. Nu trebuie să uităm că anul viitor va fi cea mai mare grad de rambursare a datoriei municipalității, deci va fi un an extrem de dificil pe spatele părții economice, să spun, din punctul ăsta de vedere al primăriei. Următorul an la fel, deci vorbim de 2025 și 2026, dar cred că cea mai mare problemă va fi 2025. De aceea am discutat cu colegii din primărie, am discutat și cu Banca Europeană de Investiții, cu BEI, BERD și cu Banca Mordială. Încercăm să găsim soluții astfel încât să putem să refinanțăm aceste credite ca să nu mai avem acest grad de împovărare pe umerii primăriei. Și mai mult decât atât, trebuie să vedem perspectiva pentru atragerea de noi proiecte, astfel încât să avem și partea de cofinanțare. În momentul de față, dacă mi-aduc bine aminte, nevoia de cofinanțare este de 309 milioane de lei. Proiectele fiind proiecte europene care au un grad de cofinanțare, dar un grad mult mai mare de neeligibilități, voi vedea să vedem exact care este stadiul acestor proiecte, ce înseamnă aceste cheltuieli neeligibile, pentru că este foarte important ca aceste proiecte odată să fie implementate și a doua la mână trebuie să fie cu un coeficient cât mai mic de neeligibil. Acest neeligibil fiind suportat din bugetul primăriei. Este cunoscut faptul că reședința de județ are cele mai mari venituri, practic. Banii cei mai mulți, mai mulți și decât Consiliul Județean Hunedoara. Dumneavoastră veniți și vorbiți despre aceste datorii pe care le are administrația locală, primăria. Ne avem noi de venit până la urmă. Exact, noi de venit până la urmă, corect spus. Și vine cumva întrebarea firească, la care probabil aveți acum sau poate altă dată, după ce veți prelua mandatul și un răspuns. Veți prelua o primărie cu o visterie bogată sau cam săracă? Cam goală. Cam goală. Din păcate cam goală, dar nu-mi pierd optimismul, așa pe care l-am avut și în campanie, și încercăm să găsim soluțiile cele mai bune. Așa cum am spus, vreau să fac
trei etape. Unu este partea de analiză de a cofinanțărilor și a contribuțiilor pe care primăria trebuie să le pună la dispoziție pentru implementarea proiectelor și aici să vedem soluții de creditare pentru cofinanțare, să fie foarte clar, pentru partea de cofinanțare, nu ca să facem alte investiții din credite. A doua este partea de atragere de fonduri europene noi, pentru că avem nevoie de foarte multe proiecte pentru DEVA, vorbim aici și de partea de eficiență energetică, vorbim și de partea de energie solară, mi-aș dori să avem un parc eolian, parc fotovoltaic la DEVA, pentru a asigura cât de cât independența energetică a municipiului nostru. Au fost mai multe sesiuni anul acesta pentru depuneri. Nu a depus nimeni la DEVA. Am speranța că vom face la următoarea sesiune și vom depune noi. Chiar am discutat cu colegii de la Ministerul Energiei și pregătesc încă o sesiune la care chiar vreau să depunem și avem nevoie de lucrul acesta. Sunt mai multe direcții iar pe care vreau să le facem și să găsim partea de finanțare europeană, pentru că avem nevoie în cartiere de tot ceea ce înseamnă eficiență energetică și nu numai atât, de toate zonele verzi pentru a aranja tot ce înseamnă cartierele noastre și mai mult decât atât zonele sportive. Așa cum am promis în campanie și vreau să fac în cartierele din DEVA, să avem câte un teren multifuncțional de sport, să avem zone de agrement, să avem zone frumoase și fiecare cartier să găsim cu un design, cu o arhitectură aparte, atât peisagistică cât și a clădirilor pe care vrem să le termoizolăm. Iar toate aceste lucruri trebuie să fie și întreținute, pentru că ele sunt realizate, sunt binevenite, arată foarte bine la început, iar mai apoi, așa în timp, în luni, în ani, ele se degradează și vedem ce se întâmplă concret în DEVA zilelor noastre. Locuri de joacă cam slab întreținute, ca să nu fim mai duri în exprimare, zone verzi care de fapt sunt doar pământ și atât, fără iarbă, fără flori, fără alte lucruri care să frumusețeze aceste zone, în condițiile în care există un serviciu care asta trebuie să facă, de asta trebuie să se ocupe. Și asta va face. Și asta ar fi normalitatea până la urmă, dacă tot acei oameni își iau salarii și sunt plătiți pentru munca pe care o fac, să vedem și munca, că totuși... Din păcate, în perioada aceasta interimară, n-a fost cea mai fericită perioadă pentru DEVA. Dar cu siguranță vă asigur că toți oamenii aceia asta vor face, pentru că asta este scopul nostru și asta vrem să facem, să facem din orașul nostru un oraș curat. Cu asta am început și în campanie electorală și este un lucru de care vreau să mă țin așa cum trebuie, pentru că DEVA e casa noastră. Așa trebuie să ne comportăm cu ea și cu siguranță cu toți colegii de la SPIGM vor face acest lucru, vor face acest lucru pentru noi, pentru toți devenii, pentru că este de datoria noastră să avem grijă de orașul nostru. Și de datoria dumneavoastră autorităților, dar aș adăuga, este și datoria noastră a cetățenilor să fără un parteneriat public-privat, cum am spus, nu se poate face și cu siguranță că devenii vor fi deschiși. Dar au nevoie de exemple, au nevoie să vadă că noi cu toții punem umărul și facem aceste lucruri să se întâmple. Și nu cred că este nimeni care n-ar face alături de noi și care nu s-ar implica în aceste acțiuni când ar vedea că toată lumea vine cu bunăvoință și cu inimă deschisă ca aceste lucruri cu adevărat să se întâmple. Și asta, prin puterea exemplului, voi vrea să le facem ca să fie realitate. În campania electorală pentru alegerile locale și nu numai, și ulterior, s-a vehiculat foarte mult un alt aspect privitor la faptul că vine Lucian Rus în primărie și face ordine printre angajați, printre cei care sunt acolo și unii dintre ei poate nu își duc la bun sfârșit sarcinile de serviciu pe care le au. Vă gândiți la o reorganizare și din punct de vedere al organigramei? În primul și în primul rând vreau să-mi cunosc colegii, vreau să înțeleg fiecare ce face, cum face, vreau să văd cum și-a organizat fiecare serviciile, direcțiile și așa mai departe și după aceea vom vedea să vedem unde fiecare își poate aduce aportul. Așa cum am susținut-o de fiecare dată, este vorba de omul potrivit la locul potrivit. Indiferent și acesta este politică pe dar nu vorbim de politică aici, haideți să încercăm să vorbim de administrație. Și administrația se face cu oameni, prin oameni. Dar este important ca oamenilor să li se potrivească exact ceea ce pot să facă și ceea ce sunt capabili să facă. De aici vreau să începem. Că faptul politic are și el o semnătate, dar nu în cadrul primăriei, ca și strategie, ca și așa cum am povestit mai înainte, dar în prisma faptului că
în momentul de față colegii mei sunt în guvern și pot discuta cu ei, pot avea găsi niște soluții corecte pentru rezolvarea unor probleme din DEVA, da, cu siguranță, și asta este un lucru extrem de important pe care mi-l doresc în următoarea perioadă, în următorii 4 ani de zile, pentru că experiența mea, așa cum ați spus la început, e foarte importantă, așa consider eu, dar e foarte important și faptul că am avut acea conexiune între ministere, am avut acel acces la informații și la documente, ca să spun așa, astfel încât să pot să gândesc cele mai bune soluții. Și împreună cu colegii mei, de la fiecare minister în parte, așa voi putea lucra în următorii 4 ani ca să putem să ducem DEVA acolo unde este locul. Pentru că știm foarte bine, nu trebuie să așteptăm perioada când se deschid măsurile de finanțare. Trebuie să știm înainte. Trebuie exact. Să avem acele SF-uri, PT-uri deja pregătite, să știm pe baza strategiei pe care noi o pregătim pentru dezvoltarea DEVA-ei, unde putem să depunem proiecte pentru fonduri europene, pentru a le atrage, pentru a putea să ne dezvoltăm. Adică toate au o anumită cursivitate, o anumită logică pe care noi va trebui să o facem așa cum trebuie. Și cu siguranță, dacă ar fi un guvern în continuare al Partidului Social Democrat, unde să știu cum să pot să discut și să pun problemele acolo, cu siguranță că va fi pentru noi un avantaj și un lucru extraordinar de important ca să putem să atragem acele fonduri europene atunci când trebuie. Pentru că dacă nu suntem pregătiți, dacă nu vom ști dinainte care este strategia guvernamentală a fiecărui minister în parte, pe fiecare din direcții, nu vom mai avea noi timp aici, indiferent cât de bune sau cât de proastă ar fi echipa din cadrul primăriei, să poată să facă acele documente necesare pentru finanțare. Ne uităm că un proiect tehnic durează luni de zile. Dacă măsura se deschide luna viitoare, din păcate, partea aceasta durează mult mai mult decât lucrarea în sine uneori. Bun, dar știm aceste lucruri. Le cunoaștem nu de ieri, nu de alaltăieri, nu de anul trecut. Le știm de ani de zile. E, aceste lucruri vreau să fie pregătite, aceste lucruri vreau să fie discutate în permanență cu colegii mei din ministere, astfel încât la momentul deschiderii sesiunilor de depuneri de proiecte, noi deja să fim pregătiți și să știm, asta ni se potrivește, avem nevoie de acești bani, avem proiectele pregătite, le depunem. Și să nu uităm că unele dintre proiecte sunt pe sistemul primul venit, primul servit. Categoric, majoritatea sunt, majoritatea pentru administrație. Pregătirea proiectului exact. Mult mai devreme. Majoritatea proiectelor pentru administrația administrațiile locale sunt de natura aceasta. Chiar discutam acum ceva timp cu niște oameni din București care spuneau, păi zice, uite, Clujul a depus 800 de proiecte pentru termoizolație, pentru eficiență energetică, 800 de blocuri odată. Oamenii au fost pregătiți, au știut ce trebuie să facă și au făcut. Ne uităm la Craiova, de asemenea, pentru tot ce înseamnă partea peisagistică, pentru tot ce înseamnă pe eficiența rutieră, infrastructură și așa mai departe, iluminat public, au fost pregătiți, au depus, au câștigat proiecte și au avut. Dar și mai mult decât atât, Hunedoara, nu mergem la Craiova, nu mergem la Cluj. E un exemplu pentru noi toți, categoric. De noi ce exact, se întâmplă. Exact, și am văzut în ultimii 8 ani Oroștie, de zile ce frumos a crescut și s-a dezvoltat municipiul Hunedoara, municipiul Orăștie, într-adevăr, așa cum spuneți dumneavoastră. Și acolo multe proiecte criticate inițial, pentru că nu pot fi toți de acord, poate toți cetățenii de acord oricum cu anumite idei, progresul anumite înseamnă proiecte, dar în final, sau când se apropie de final anumite proiecte, parcă lumea și cei care au fost mai critici privesc altfel lucrurile, când văd finalitatea acelui proiect. Atâta timp cât aceste proiecte sunt făcute pentru binele comunității, atâta timp cât aceste proiecte sunt făcute așa cum trebuie, de la bun început și cu multă responsabilitate, sfârșitul, implementarea practică a lor nu are cum să nu mulțumească pe toată lumea. Într-adevăr, pe perioada implementării, cu siguranță că au fost multe discuții, oamenii, dar exact. Când vezi cât de frumos arată Hunedoara, cât de frumos arată Orăștie, n-ai cum să nu te uiți cu invidie și încă nu în totalitate, dar este pe drumul spre transformare. Vedem un progres fantastic de mult. Exact. Adică dacă stăm să ne uităm acum 8 ani de zile și facem o comparație, cu siguranță că dacă vrem să fim obiectivi, constatăm un progres enorm. Presupun că ați stat și ați urmărit și DEVA de acum 8 ani și DEVA de acum... Nu? Da, am urmărit-o, din păcate, din punctul meu de vedere, nu vreau să vorbesc categoric din punctul altora de vedere, dar acesta a fost și un motiv pentru care m-am implicat în această campanie electorală și mi-am dorit să vin la DEVA și să ocup fotoliul de primar, pentru că, așa cum am spus-o întotdeauna, DEVA merită mai mult și ceea ce poate DEVA,
cum putem să gândim o dezvoltare a DEVEI, categoric stăm puterile noastre acum. Și acum este momentul să demonstrăm că aceste lucruri sunt posibile. Și cred cu tărie că putem să facem din DEVA un oraș așa cum ne dorim cu toții. E greu de definit așa cum ne dorim cu toții, dar să sperăm că va știți fi cum, cumva... plecăm de la dictonul cu DEVA e acasă și, cum am spus-o de cele mai multe ori, DEVA e acasă a venit din suflet, a venit din casa noastră a devenilor. Și așa cum am spus-o, vrem să începem cu curățenia, cu tot ce înseamnă partea de colectare de deșeuri menajere, cu partea de iluminat. Sunt problemele extrem de importante pe care trebuie să le rezolvăm. Dar am văzut să știți acum că eu cer scuze că vă întrerup, eu nu am uitat care a fost promisiunea cumva pe care ați făcut-o în campania electorală, că primul lucru pe care îl veți schimba vor fi intrările în oraș, în municipiul Deva. Așa că să știți că noi vă vom urmări să vedem dacă într-adevăr vă îndepliniți această promisiune. Așa este și așa am promis și așa vreau să și fac. În prima lună, după ce voi prelua mandatul, deja am creionat cu colegii mei mai multe acțiuni pe care vrem să le desfășurăm și cu siguranță cu ajutorul devenilor le vom face ca să fie așa cum trebuie să fie. Pentru că avem nevoie de aceste lucruri. Cum am spus-o și atunci, este cartea noastră de vizită. Intrările în DEVA sunt extrem de importante. Chiar am avut mai multe discuții cu domnul Laurențiu Nistru, președintele Consiliului Județean, referitor și la girația de la Șoimuș, podul peste Șoimuș și acolo. Legătura cu autostrada. Exact, e foarte important. De asemenea, în partea asta, la Sântu Halm, am discutat și acolo de proiectul pe care îl are Consiliul Județean, astfel încât acum dorim să creionăm un alt proiect, o girație în care să gândim o nouă centură, să spun așa, pentru municipiul Deva, doar pentru camioane și să putem avea posibilitatea ca și în Sântu Halmu să-l cizelăm așa cum trebuie, să devină o emblemă a Devei și să-i putem da o față cu totul și cu totul altfel. Ați creionat deja acest proiect pe unde ar putea Sunt să creionate, vină această, acum discutăm, cea de-a doua centură exact, a Devei? Acum discutăm, dar sperăm ca în perioada imediat următoare să putem să ne apucăm de treabă. Veți avea un consiliu local destul de colorat, din punct de vedere politic, bineînțeles, și Deveni pe bună dreptate se întreabă oare cine vor fi cei doi viceprimari ai Devei, cine va fi administratorul public al municipiului reședință de județ, așadar haideți să le oferiți de fapt și un răspuns la aceste întrebări, pentru că îmi imaginez că deja au existat discuții pe baza acestui subiect și deja ați cam tras concluziile, nu? Nu am tras încă concluziile, cu siguranță că sunt multe partide, așa cum ați spus dumneavoastră, dar lucru care l-am constatat încă din campania electorală și pe care l-am discutat și atunci cu toți contracandidații, e un singur lucru extrem de important pe care până la urmă îl avem cu toți în comun. DEVA. Proiectele pe care fiecare dintre contracandidați le-au prezentat, au venit în fața oamenilor, într-o mai mică sau mai mare măsură se suprapun. Așa cred că oricare dintre ei și din partidele care sunt acum sau vor fi după preluarea mandatelor în Consiliul Local vor avea inima deschisă și dorința de a face lucrurile corect pentru DEVA. Așa că nu-mi pun o problemă din punctul ăsta de vedere că sunt prea multe partide sau sunt multe sau așa mai departe. Nu sunt prea multe, cred că, ci poate mai colorate cred decât că, în cu siguranță alte mandate. Mai colorate, da. Poate fi cu avantaje sau cu dezavantaje, dar prefer să vorbesc și să pun în valoare avantajele, pentru că venim, cred că, cu o energie pozitivă toți, astfel încât toți să gândim pentru binele și pentru bunăstarea Devei. Așadar, deci, cred că va trebui o viceprimarii Devei? Nume pot să fie mult mai multe, dar în momentul de față nu dar există niciun nume. Doar două scaune sunt pentru așa viceprimarii este, doar Devei. Doar două scaune, dar e o decizie care o vom lua după ce ne vom instala eu și echipa mea și atunci vom vedea cum putem să facem aceste lucruri să se întâmple. Cu cine veți face sau cu cine va face PSD-ul alianță în Consiliul Local DEVA? Cum am spus-o, permanent, cu Deveni, în primul și în primul rând cu Deveni. Nu am, dacă doriți acum să spunem două nume, că văd că insistați, nu este cazul să spunem acum, pentru că nu este o decizie luată. Vreau să discut cu toate partidele, vreau să am toată deschiderea și să vedem cum proiectele fiecărora pot fi implementate, cele care sunt bune și pe care împreună le considerăm că sunt benefice pentru DEVA. Înțeleg că veți face un fel de concurs de proiecte și în urma celor
concurs de proiecte, idei, pentru să spuneți, că fiecare contracandidat și fiecare partid a venit cu proiecte mai bune sau poate mai puțin bune. Nu spun că nici ale mele, poate nu toate sunt perfecte, dar cred în ele, pentru că eu nu le-am găsit, să spun așa, undeva. Eu le-am strâns dintre oameni, din problemele pe care le-am identificat mergând în pre-campanie, în campanie, și așa mi-am creonat întreaga campanie electorală. De aceea, multe din ele se întrepetrund, poate și cu cele ale celelalte partide. Iar eu cred foarte mult în puterea unității și în puterea participării colective de a putea conduce acest oraș așa cum trebuie. Mai mult decât atât, să nu uităm, pentru că tot în campania electorală mi-am asumat un lucru pe care vreau să-l duc la bună îndeplinire, și anume consiliile consultative pentru antreprenori, pentru turism, ați cu asociațiile de antreprenorii din Deva. De asemenea cu turismul, de asemenea cu asociațiile de proprietari și cu tinerii. Sunt niște direcții extrem de importante la care țin și care aș vrea ca aceștia să fie cu toții acele elemente de bază în a creona dezvoltarea orașului nostru. Cred în virtutea comunicării, colaborării și a participării până la urmă la actul decizional. Sunt receptivi deja antreprenorii, tinerii, cei din cadrul asociațiilor de proprietari, pentru că ați amintit și de ei. Asociațiile de părinți, asociațiile de proprietari, asociațiile elevilor sunt foarte dornici, pentru că vreau să existe acea colaborare, cu adevărat colaborare, și acea participare esențială la deciziile pe care noi le vom lua, pentru că este nevoie de părerea fiecăruia. Mai bune sau mai rea, dar stând la masă și discutând, doar așa putem găsi soluții concrete. De mult chiar am văzut până și partea asta de asociații de proprietari. Au nevoie de a discuta cu cineva, au nevoie de a se pune la masă să vadă unde mergem, în ce direcție ne îndreptăm, ce putem face și noi, pentru că au o dorință de a se implica, dar trebuie cineva să-i asculte și să le dea o direcție. Da, nu putem lăsa lucrurile la bunul placa fiecăruia. Haideți împreună să stăm la masă, dăm o direcție corectă și de acolo știm ce avem de făcut fiecare. Pentru că nu vine Lucian Rus pe cal alb și nu mai el rezolvă probleme. Nu se va putea. Dar împreună, prin puterea echipei și prin puterea colaborărilor, cu siguranță că vom putea să facem din orașul nostru lucruri bune. Și feedback-ul pe care l-am primit în perioada aceasta este extrem de bun. Și oamenii sunt dornici să se implice, și asta nu poate decât să mă încânte și să-mi dea acea energie și putere și elan ca să pot să fac aceste lucruri cu adevărat să se întâmple. Având această deschidere mare către discuții cu toate clasele sociale, cu toți cei care, de fapt, e firesc să fie ascultați de către administrație. Primarul este al oamenilor. Sunteți conștient că e posibil să vină așa un val înspre dumneavoastră de solicitări, de plângeri, poate, de proiecte? Multe. Au început deja? Au început din prima zi, când după alegeri. Permanent. Oamenii se așteptau deja să le rezolvați, nu, unele dintre probleme. Știți ce? Da, multă lume a crezut că, la fel ca anii trecuți, imediat după turul de scrutin, primarul și intră în funcție. Din păcate, chiar aseară, venind de la București, pe mașină a sunat niște persoane tot așa, pentru niște sfaturi. Dar sunteți primar, dar totuși, de ce nu faceți lucrul ăsta? Nu vă vedem, nu? Unde sunteți? Nu sunt încă în exercițiu funcțiunii, sunt doar primar ales, nu sunt primar în funcție. Urmează, dar lumea este dornică, lumea vrea odată să discute și să spună problemele. Chiar dacă nu toate problemele țin de primărie sau pot fi rezolvate de primărie, dar încerc cât pot și probleme cărora le pot găsi o rezolvare, să-i ajut. Deci vă gândiți, există practic un birou, probabil în cadrul primăriei, la care oamenii să apeleze, chiar dacă acea problemă pe care ei o au poate nu ține neapărat de primărie, aia, cu siguranță, pentru a fi îndrumați înspre alte instituții care pot și un birou, dar să nu uităm că suntem în era digitalizării, trebuie să avem și posibilitatea online, așa cum îmi scriu majoritatea, îmi scriu pe Messenger sau pe Instagram, așa să avem și o aplicație online care să funcționeze, pentru că știu că bine era la primărie, să funcționeze, pentru că a fost la primărie, dar n-a mai fost funcțională, dar trebuie să funcționeze. Vreau să avem și acei oameni responsabili de cartiere, oameni care să fie permanent între oameni pe cartierele de care răspund, astfel încât
să ia de acolo feedback, să discute cu oamenii. Și aici vă referiți la consilierii locali? Sau în primul rând la colegii mei consilierii locali, în al doilea rând din aparatul administrativ, al treilea rând cred foarte mult în poliția locală și așa cum am spus-o, în acel polițist de sector care trebuie să vadă și problemele și să și aibă aceste discuții cu oamenii ca să-i primim acest feedback, pentru că multe probleme sunt probleme sociale. Și care nu trebuie privit ca sectoristul din urmă cu 30 de ani? Depinde din ce punct de vedere. Eu am spus de sectoristul de cel din urmă cu 30 de ani și am spus-o din mai multe puncte de vedere. Și anume, și eu băteam mingea în fața blocului, mai spărgeam câte un geam. Cred omul știa unde să vină, să mă tragă la răspundere și așa mai departe. Pentru că își cunoștea zona, își cunoștea oamenii de acolo, știa să facă ordine și să facă prevenția, care este cea mai importantă până la urmă, pe care cred că poliția locală va trebui să o facă de acum încolo. Nu spun că nu o face, dar vreau să stăm la masă, să discutăm și de atunci să vedem cum putem să o facem poate mai bine. Pentru că este nevoie și este una din problemele pe care oamenii le-au solicitat de-a lungul timpului. Probleme până la urmă care nu sunt atât de complicat de soluționat. Dar știți foarte bine că în toată campania electorală n-am promis lucruri mărețe, am promis curățenie, ordine, reguli, atât în primărie cât și în oraș, iluminat public, transport public eficient. N-am spus niciodată că nu este, doar că trebuie să fie mai eficient, trebuie să ajungă acolo unde este nevoie, trebuie să avem grijă de elevi ca să poată să ia peste tot, din toată Deva și se ducă. Aici e un punct destul de fierbinte, mai ales în perioada aceasta când, iată, sunt și ploi, e destul de aglomerat, foarte aglomerat în zonele școlilor. Exact, în orășelul nostru sunt câteva zeci de minute în care traficul, simțim așa că suntem în București, cel puțin în două perioade. Chiar în București vă spun eu că nu, din proprie experiență, dar într-adevăr, traficul este aglomerat. Și trebuie să vedem un studiu de trafic, să vedem cum putem să facem ca să putem fluidiza circulația. Poate mai multe mijloace de transport în comun pentru elevi? Este o variantă, sau să fie mai eficiente acolo unde sunt. Sunt componente corecte pe care trebuie să vedem cum să le implementăm. Am văzut că există într-adevăr aceste microbuze, autobuze pentru destinate exclusiv transportului elevilor. Însă am observat că sunt, 15 locuri, 17, nu vreau să vorbesc prostii în ceea ce privește numărul exact al acestor locuri, ceea ce mi se pare foarte puțin în condițiile în care sunt școli care au poate câteva sute de elevi și nu chiar toți folosesc transportul în comun, dar dacă ar fi unul bine pus la punct, cred că și părinții ar avea încrederea de a-și lăsa copiii cu... E atât de important să avem acest transport pus la punct și vedem în statele dezvoltate, în orașele... Și nu doar pentru elevi, până la urmă. Nu doar pentru elevi, vorbim pentru toți devenii care, până la urmă, să găsească în acest transport comun o soluție de a nu mai merge cu mașina în zonele mai aglomerate, că nu putem spune că Deva este chiar un oraș aglomerat, dar în zonele mai aglomerate sau la anumite ore la care se creează aceste ambuteiaje și să degrevăm un pic orașul. Mi-aș fi dorit să fie mai mari? Da, cu siguranță mi-aș fi dorit, dar hai să vedem cum putem să le facem acum să fie mai eficiente. Și dacă nu sunt suficiente, atunci să vedem cum găsim soluția ca să mai aducem alte mașini. Chiar vedeam zilele trecute, a apărut iar pe mediul online și de stațiile de încărcare. Era o postare a unui domn că pentru cei peste 200 de posesori a mașinilor electrice, unde sunt stațiile de încărcare. Tot după 1 noiembrie să văd, să ajung în primărie și atunci să vedem care este statusul și să vedem cum putem să facem aceste lucruri cu adevărat să se întâmple. Este nevoie și cu siguranță vedem că mașinile electrice, nu numai în municipiul nostru, ci peste tot s-au înmulțit. Trebuie să asigurăm cumva infrastructura și posibilitatea ca să poată să se reîncarce. Ne apropiem așa cu pași repede de finalul acestei emisiuni, dar aș vrea să mai discutăm despre un aspect care vă este cumva apropiat, turismul. Deva, când vorbim despre Deva, vorbim automat despre cetate, mai vorbim despre parcul de la Poalele Cetății, de muzeul pe care îl avem aici, însă turismul în Deva înseamnă doar atât? Să avem o cetate, să avem un parc, să avem un muzeu?
Ar trebui. Mai mult? Primul lucru pe care vreau să-l fac pentru turismul din Deva, sau să încep altfel, cred într-o dezvoltare cât mai eficientă a Devei pe două componente, turism și sport sau turism sportiv. De asemenea și pe partea de organizare de evenimente care se aducă oameni din toată țara sau și de peste hotare, care se întâmplă aici în Deva, dar pentru asta trebuie să lucrăm la infrastructură. Deva a fost campioană la numărul de turiști atunci când au avut loc olimpiade naționale sau internaționale aici la noi. Concursul, ceea ce este... E bine pe de o parte că se întâmplă și astfel de evenimente, dar nu ar trebui să fie pe primul loc numărul turiștilor în aceste Sunt componente perioade. Care trebuie să facă parte dintr-o strategie a orașului nostru, atât pe partea de turism și atât pe partea de sport. Dar turismul cred în el foarte mult și cred că este o componentă care poate să ne ducă plus de valoare foarte mult. Primul lucru pe care vreau să fac, m-am spus la început, este organizația de management a destinației, un demers pe care l-am început acum un an jumătate în Deva, la discuții cu tot ce înseamnă antreprenorii din turism și cu reprezentanții ai primăriei, dar până la urmă nu s-a întâmplat nimic. Vreau să se întâmple acest lucru, pentru că acest lucru înseamnă parteneriatul public-privat, de care am spus și în care chiar cred cu tărie. Astfel încât antreprenorii de turism din România, din Deva, să vină la aceeași masă cu reprezentanții primăriei și să creăm acest organism prin care să putem să facem atât dezvoltarea ca infrastructură de turism pentru municipiul nostru, cât și ca strategie de promovare a Devei în țară și peste hotare. Este primul demers. Al doilea la care mă gândesc este mobilarea cetății Deva. Cetatea Deva, de bine de rău, acum este renovată. Este extrem de important ca această cetate să aibă permanent în ea evenimente. Și am ținut foarte mult ca să discut și cu domnul Panaitescu, dânsul a venit cu mare deschidere și cu proiecte managerul Teatrului de Artă Deva, cu proiecte foarte frumoase la care ne-am alăturat și noi și am venit și noi cu câteva propuneri. Cred că este astfel sau încât, printre primele dăți când administrația locală Deva își arată interesul și pe partea aceasta da, și în ceea ce privește colaborarea cu teatrul obligatoriu. Pe care cultura este acel promotor care poate dezvolta și turismul, și sportul, și investițiile și le-am văzut de multe exemple ale orașelor mari din România care au dezvoltat aceste lucruri. De aceea e important ca cetatea Devei să fie mobilată permanent, cu evenimente, cu acțiuni, cu tot timpul să se întâmple ceva acolo, pentru că atunci turistul va avea dorința să vină, să stea, să-și petreacă mai mult timp, să nu... Chiar să revină. Gândiți-vă, să revină și cel mai important lucru este să spună mai departe. Pentru că dacă vor fi evenimente frumoase în cadrul cetății și îl vor impresiona, el va spune mai departe altora și va atrage alți turiști și cetatea de vechi. Și atât cum ne promovăm gratuit. Nu e gratuit, dar este un nestemat pe care îl avem în mână, de care trebuie să profităm. Iar din ce am discutat și cu domnul Panaitescu și cu alții, pe parte culturală, pe parte educativă, evenimente pe care să le facem acolo în cetate, toată lumea este dornică să facă aceste lucruri. De ce nu s-au întâmplat până acum? Nu știu. Nici dar nu ceea ce este foarte clar este că vreau să fie în incintele cetății, în incinta principală, la porțile secundare, vreau să fie permanent în fiecare weekend să se întâmple ceva. Se pot organiza astfel de evenimente, având în vedere că este un monument istoric? Da, sigur că da, nu ne oprește nimeni, doar să avem lucru. Deschidere. Mai mult decât atât am discutat și cu cei de la Arii Protejate, pentru că tot timpul s-a pus problema, nu putem curăța cetatea, nu putem să o igienizăm, nu putem să avem căile de acces corecte. Am discutat cu secretarul de stat de la Arii Protejate. Uite ce vreau să fac. Pot să fac aceste lucruri. Da, cu siguranță se pot face. Vii, faci o cerere, se poate depune și se aprobă. Asta a fost ideea altor doi deveni cunoscuți, ca să spun așa, care m-au abordat în Deva, au venit și la mine la București, a fost inițiativa lor. Nu este inițiativa mea, dar din toate ideile, așa cum am spus, din participare, din implicare și din dorința de a face lucruri, împreună putem să le facem să se întâmple. Poate nu sunt nici cel mai deștept, nici cel mai bun, dar știu cu siguranță că am toată deschiderea ca să pot să fac aceste lucruri cu adevărat să se întâmple.
la cum v-am urmărit așa pe tot parcursul acestei emisiuni, păreți destul de nerăbdător să începeți munca aici la primăria. Când vorbesc de Deva și când vorbesc de lucruri care îmi plac cu adevărat, în care cred cu adevărat, n-am cum să nu mobilizez. Știți că spuneați la început, toți încep puternic și termină mai domol. Eu sunt un ardelean care pornește un pic mai încet, dar cu siguranță că tonusul pe parcurs îmi crește și pe măsură ce mă implic în probleme, mă mobilizez mult mai mult și dau totul pentru mine, din mine, ca să pot să fac aceste lucruri să fie cu adevărat realizabile. Deși nu vă așteaptă cel puțin un an, doi, așa cum spuneați și dumneavoastră, din punct de vedere financiar, va fi în patru ceea ani ce grei, privește de extrem va, de grei, pentru noi complicat. Toți. Exact, pentru noi toți deveni. Dar nu cred că asta ar trebui să ne sperie. Ce ar trebui să ne sperie ar fi dacă n-am participat cu toții și nu ne-am implicat cu toții. Dar eu cred că dorința de a face lucrurile cu adevărat să se întâmple este atât de mare la deveni încât nimeni nu se va da înapoi ca să putem să facem aceste lucruri. Suntem curioși cum va fi predarea, preluarea mandatului de primar la Deva. Pentru și eu că... sunt curios că e inedit pentru mine. Și din acest punct de vedere, dar din păcate de când au avut loc alegerile locale și mi-amintesc că primarul în funcție declara chiar în acea noapte a alegerilor că se va retrage din viața publică, se pare că a făcut-o destul de devreme, pentru că și consilierii locali, parte dintre consilierii locali se plângeau în cadrul ședințelor că nu îl mai văd, nu se mai întâmplă ca aceste ședințe de Consiliu Local să aibă loc și în prezența actualului primar al urbei. Așadar, rămâne de văzut cum va fi predarea, primirea. Cu Dumnezeu înainte, cu suflet curat, și cred că ceea ce trebuie să facem este să gândim în perspectivă. Ce a fost, știm deja. Ceea ce va fi, va fi de mâinile noastre construit. De noi ține. Mulțumesc tare mult pentru prezența în emisiune și vă mai așteptăm aici la noi, în fața devenilor, în fața hunedorenilor, să pornim așa până la urmă cu toții pe o nouă traiectorie. Vedem cum va fi, așa cum spuneam puțin mai devreme, după 4 ani sau după 3 ani vom vedea exact dacă veți reuși să vă puneți toate gândurile și proiectele pentru dezvoltarea Devei și pentru, de ce nu, și unirea devenilor, pentru că avem nevoie cumva să avem și un exemplu care să ne demonstreze că putem fi și altfel. Putem fi buni. Putem fi buni și de noi ține ca să putem să facem aceste lucruri. Și cu Dumnezeu în gând și în suflet, cu siguranță le vom face. Mulțumesc tare mult pentru prezență. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost și astăzi alături de noi. Vă invit să rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!